acum, du-te până... Este 1 aprilie și orașul nostru nu este un oraș în care se întâmplă foarte multe lucruri inedite. Și din această cauză, cam de 10 ani, noi am început un fel de întâmplări, happening-uri le spunem noi,
în care cu foarte puține resurse, cu mai mult resurse umane, voluntari, decât cu resurse financiare, încercăm să schimbăm fața orașului. Ne schimbăm pe noi, făcând lucruri pe care în mod normal n-ai avea de ce să le vezi pe stradă. Astăzi ne-am costumat cât mai haios, cât mai ciudat și am trecut strada, carosabilul, la un loc permis. Așa spunem noi că permis, bineînțeles că puțin am mers la limita legalului, am depășit cumva răbdarea celor în trafic, dar pentru trecători, pentru copii, pentru cetățeni, am făcut, eu știu, zicem, o farsă haioasă, din care să avem beneficii cât mai mulți. Din păcate, anul acesta este prima dată când am avut și o întâmplare mai puțin plăcută. Am fost abordați de polițiști care am crezut că au simțul umorului și se pare că nu și-au pus mușchii la încercare cu voluntari care erau costumați, chiar cu o bătrânică pe care au luat-o cumva cam brutal. Noi nu ne-am intimidat și vă spun cu siguranță că noi vom continua astfel de întâmplări. Am dormit. Am făcut, a fost un fel de farsă de 1 aprilie pentru șoferi. Gustați farsă? Unii da, alții nu. Astăzi am fost polițist, însă am văzut că prietenii mei de la secția de poliție Reșița nu m-au recunoscut. Unii s-au enervat un pic cam tare, dar cred că majoritatea s-au bucurat de gluma noastră. Care era mesajul acestei acțiuni? Să ne mai relaxăm un pic, să nu mai fim atât de încordați, să râdem un pic de 1 aprilie, e primăvară, e frumos afară. Și a primit mesajul? Majoritatea da, cu excepțiile de rigoare. Sunt un clown și astăzi m-am mânțuit toată petrecerea de pieton și am făcut baloane și am dat baloane la mașini cu ocazia zilei de 1 aprilie. Și care e mesajul? Mesajul este să încercăm să mai ieșim din monotonie, să mai aducem un zâmbet pe chipul oamenilor. Vremea din fericire a ținut cu noi și ne-am simțit foarte bine și ne-am distrat super bine. Și sperăm că și șoferilor și pietonilor le-a plăcut activitatea noastră. Și dacă ați plecat de la ore și nu se în acest oraș super vesel și super deschis despre astfel de evenimente. Uite, aceștia sunt cetățenii care o să schimbe, adică care o să se bucure de ce faceți voi acum, adică de rezultatele muncii noastre de 8 martie, de 1 aprilie în autobuz, de 1 aprilie pe stradă. Oamenii cu mentalități vechi vor fi schimbați foarte, foarte greu, dar noi nu trebuie să ne lăsăm și având convingerea că facem ceva important pentru comunitate, 10-11, Ce este de frumoasă, m-am pregătit pentru această oră 14.